Asta nu mai... Puteți tu la o parte din cadru. Nu știu, dă-te la o parte. Te-ai băgat mai aici. Zi-mi Mickey Mouse! Unde-i Mickey Mouse? Unde-i Mickey Mouse? Păi, dă-te numai așa. Păi dă-te de tot. Nu trece prin cap. Upa, așa, Mickey Mouse! Călare pe Mickey Mouse! Ticădăm, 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 Dicaluțu! Dicaluțu, da! Dicaluțu! Dicaluțu, da! Unde-i Mickey Mouse? Unde-i Mickey Mouse? Unde-i Mickey Mouse? Da! Unde-i Mickey Mouse? Desene? Da! Dicaluțu! Hai să ne uităm la desene! Upa! Am căzut! Upa așa! Upa așa! Haide, upa sus! Upa sus! Aolea! Aolea! Upa sus! Păi de-aia nu stai tu bine. Că nu stă ăsta drept. Ia să punem noi așa. Gata! Ia! Da, Dicaluțu, Dicaluțu, așa, upa așa, upa așa. Dicaluțu, Opa! Opa, já! Opa, já! Ai, gata, ajunge, gata.